Vreau să vă întreb din ce tipuri de lactate se face brânza de burduf. Mai întâi vă recomand să o gustați și eu o să vă povestesc. Sau să poate ghicesc? Vă las să ghiciți. Să încerc? Avem caș de Caș vacă, Da. caș de oaie, urdă și unt și un pic de sare. E o combinație. E super bun. Cum se face brânza de burduf? Am enumerat ingredientele, le tocăm, le malaxăm și obținem această cremă, această pastă cremoasă, unctuoasă, omogenă și foarte delicioasă. Și acum partea cea mai importantă pentru mine este să o mănânc și voi să ne lăsați un follow Lactate Acasă.